Să fim în lume, da? Dar nu. Să ne jucăm Minecraft pe acum. Dacă umărați, vedeți. Stați un pic. Stai că să mergem pe primul bloc. Da, sunt eu, Matei. Mă știi? Da, să vedem. Cum să meargă să ne jucăm Minecraft. Acest clip are greu. Ata mea care Bobia, nu eu. Da. Și ăla de pe mână. Eu n-am. Că nu îi dă la cabel. Ăla. Eu să mă schimb așa. Sunt în orașul. Da, și nu găsim orașul. Nu știu. Asta de Minecraft. Dar știu cum să vină clona și rezil zombie. Când vine rezil zombie îl bat eu pic. Să zic. Și ca să în orașul nou și mai nasă pe clona. Dacă rei de la mine e viața mea. Ce mă te mișcai? Pum! Cum? Te mișcai? Galaxie. Am dus o galaxie. Nu mai știu. După rămână. Tu cu asta se jucați prietenii? Că eu nu mă joc. Cum mă jucați? Eu mă joc. Stai să pic să pun pe mine. Încă nu mă tânărăs. Nu tânărăsul veche. Uite, asta e tatăl știi de noi. Uite, aici am o să chez un copac. Da. Ăla vede, se va vede care e emerat. Că e emerat. Și are un copac mare, da. Ăsta e bezinile acolo, el e fabricat. Sac. Mai am o lume cum. Și că nu... Uite, se scrie OBF. Asta nu poate să... Bun. Și uităm aici, ăsta e bezinile. Să ne jucăm pe lumea asta cât pe când sac mare. Mă duc pe lumea asta să mă văd, da. Pe lumea asta veche, care așteptă să mai vină. Da. Și ne jucăm toți pe ea. Să ne jucăm pe Survivor. Da, pe Tyson care nu mă căd acum. Și uite cum arată în orașul de că stia și le ador de ei. Ăsta e casa lui Patrick. De Besu. Da. Are o oaie, o prietenă. Da. Și el are 16 pentru i-am făcut decorațiuni pe... Da, e că e decorațiune. Hai să cosim ceva ce mare, cum copacul ăsta, să cosim un separat. Să mă zice comentariul dacă să cosim o casă, dacă da, rest, dacă o casă pe sus, dacă un barab. Bine, un barab voi. Ha. Nu, Patrick să uită la desenele lui. Să arate. Dacă mă ziceți comentariu, cum să arate.
sus și arată bine. Și vedeți și voi că vedeți bine. Eu văd bine cum arată. Îți pasezi? Cum să facem mai sus? Hai să construim ceva de sus. Uite, și arate așa. Până să-i dați ăstii, dar nu un băiat de-a meu care, da. Fă că arată bine, vedeți? Vedeți și voi? Că arată bine? Da, să mă sepe acum. Să sepe acum, asta e reclamă. E o reclamă. Să nu speriați că e o reclamă. Să nu te speriați. Noaptea asta să ține lumini, că dacă vedeți aici ceva, nu să mai vedeți nimic. Și să nu mai apăsați like. Așa. Bine, arată bine aici. Cum găsiți și arată bine pe copac aici.